Așa, bun, deci numele familiei este la familia, da? Corect. Bun. Lider Germano. Stai un pic să te... Bun, mersi. Așa, CNP-ul lui, te rog? 447. Așa, am dus aia la Așa. camera de probe și de evidențe Unde și... este casa situată? La ce Mai las să mă număr? uit pe GoPro, că le-am pe GoPro totul. Că doar a fost acolo, dar eu mai țin mai greu pe minte. Da, da, da. Acum mai Așa, pe GoPro. cât timp tu Ce se o să Poftim? te întâmplă? uiți, cât timp tu o să te uiți, eu să-ți iau buletinul de aici. Ia. Așa. Așa. Îmi spui când afli casa. Mamă, stai așa, de ce se trage? Bă, dacă puteți să nu mai veniți, că mă descurc cu băiatul. Da, e ok. Ce se trage întrebarea mea? Ai găsit-o? Du-te înapoi în camera de interogare. Mamă, stai că trebuie să mă uit pe alea de la început. Pot să vă zic căscuța? Da, da, da. Chiar m-a zis. 474 Înțeles. Așa. Colider. Colider nu prea avea. Avea Nu, doar lider. nu avea. Nu. Am Mafia este nouă. Am înțeles. Să le verificăm pe toate. Ar fi despre doar domnul. Așa, Da, bun. ce? Câți membri erau în mafie? Mai trebuia să facă recrutări. Erau cam activi eu și cu el, dar așa în general erau 6. 6 membri. Mamă. Cu ce se ocupa mafia? Cu ce? Vinderea armelor. Vinde... Bun. Îmbrăcămintea lor? Nu o îmbrăcăminte specifică. Așa. Eu știu că se îmbrăcau în gri din ce știam eu. Nu se îmbracă. Așa, asta mi-a spus și liderul. Nu mă îmbrac. Adică pot să mă îmbrac cum vreau. Că nu avem o culoare specifică. Nu aveau o culoare Bun, specifică. lasă asta. Unde își petrec timpul? Pe la CNN, că fac multe recrutări și pe Groove. Ok, stai să notez aici pe tabletă. Niște mașini specifice, adică culoarea. Avea o culoare? O mașină, o culoare? Nu. Ține Bugatti el. El avea un Bugatti negru. Alianța, avea mafia o alianță? Nu. Nu. Vedeți că germanul are un câine. Aveți grijă la câini. Păi ele câinele meu, oricum. Ma. Bun. Pentru doi câini. Ce? Zi și mie numele tău, tot numele. Buletinul i l-a luat?
Eu l-am luat, l-am luat. Cosma Andrei. CNP 5212. Așa, bun, trebuie să fac o poză. Ok. Deci cu Vei fi spatele. informatorul nostru, să știi. De fiecare dată când ai ceva informații să ne dai, vii la sex aici, înțeles? Ah, ok, Nu, perfect. cu fața la mine și cu spatele la perete acolo. Trei la perete? Așa. Bun. Gata. Așa. Păi cam atâta. Cam astea au fost întrebările. Ah, Bun, și tare. fiți atenți. O să vă conducă un membru al rutierei, veniți după mine. Da. Stai să lasă la masca pe jos, Auziți? Încă o chestie. Știți că mi-ați luat un topor din geantă, da? Nu, dar mai am încă 146. Mm, Nimic, am un zero. mamă, frate, ești tare. Sunt șmecher. Nu chiar. Bă, Vă rog, Confiscate toate. Bine. chiar te rog. Hai să vedem cum le scoatem. Mai știi? Mhm. Avem bisut într-un garaj sau ceva? Da, da, da. Treci aici, tu vii cu mine. Eu? Dar Tu, să tu. uit în ce mașini am. În momentul ăsta te duci și ți-ai dat bandana jos de la cur. Păi, domnul Iordache, mi-a În momentul ăsta îți dai bandana jos. Ce pula mea cu aia? Iordache mi-a spus să-mi pun și ăsta zice să mi dau jos. Am fi. Bau! Bam. Bau! Te-ai speriat? Nu te-ai speriat. Unde dracu mă, la mâini mănuși sub haină.